Uitați la negru ăsta, bro. Are chef de bătaie. Ce se întâmplă că are măs chef de bătaie? Te-a la bătaie. Ia-l pe ăsta. Bau, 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 bau. Bau, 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 bau. Ia ce mușcă, uai, nesimțătul. Uite, mă, ce răsuit. Ia, ia. De asemenea, cum să te joci cu mâți în tutorial? E la urât ăsta, da. Îți dă tutorial cum să te speli la lăbuți. Nu? Zi, bă. Nu că asta faci? Ai mâți un detaliu. Pentru persoanele care... Ei, lasă telefonul! Ce treabă ai tu? Uite, ce mușcă! Tu, țărgi de mușcă! Asta e average activity of my cat. Bă, bestia. He is a true nigger. Ce faci? As you can see, this nigga is very stupid. I mean, uite, luați-l comparativ cu tăpatul. Nigga cu tăpatul. Look at this nigga. Bro, small as shit. Bun, acum dacă vă uitați la videoclipuri, ăsta o să fie videoclipul meu pentru ensară, că în teoretic nu făceam unul. Practic o să fac înainte să-mi scriu la mate. Look at this nigga. Nigga. Am fost și eu la fucking a treia mea la fotbal și am auzit de la ăștia de la fucking humor că ăia mâine nu fac școală. Apenci pula mea faci mâine școală? Habar nu am, bro. Chiar nu am nevoie în viață. Vino înapoi. Bună ziua. Bună ziua. Ce faceți? A, dacă vreți un tutorial cum să luați mății fără zvomuște, luați de aici, spatele gâtului, foarte sigur, nu-i strânge stare. Vezi? Nu a murit nimeni, vezi? Adică mățul e mai nervos, dar asta e în caz ca să nu vă muști. Cel puțin asta folosesc eu, nu? Nu grizzly? Bă, nu grizzly? Uite ce frumos, e așa de greu să te în fac în cameră, gheli. Asta te lingi, fac în față dacă te apropii de el. Nu? Bine, mă mușc acum din asta, nu contează. Încearcă să mă mușc, ce fac? Pam. Imobilizat. Dacă vrei poți să-l trântești jos, să-l apuci așa și după aceea un deget aici ca să nu-și miști cap. Și după aceea aici poți să spui restul brațului. Gata, imobilizarea mățului. Asta e prima parte din tutorial. Acum lasă mățul să plece, să stea la bătaie. Aici le place foarte mult la măsii mângâie, dacă nu știați. Aici. Chiar lângă coadă. Asta chiar le place, abar nu am de ce, am descoperit-o random într-o zi, că eu îi mângâie așa, dar le place foarte mult aici. Uite cum îi se ridică, fac în coadă. Nigga. Bro is cleaning. Hey bro, can I take a place? Asta e din și simplu fapt că de să folosesc asta ca content, că habar nu am ce măsa să mai fac de fotbal. În afară de fucking Alonso și Huis în prezentarea lui azi, habar nu am ce măsa să mai fac. Na, 2 transferuri, bravo. Alibec la fucking FCSB și cu unul de la Craiova la FCSB, toți sau de la Cluj, mă doar încurcare. Contează Alibec e un backup striker great. Vine și politic pe 900 de milioane de euro.
Păi, na bun. După cum vedeți, mățul mă lasă să-l ating. Aici folosind tacticile pe care vi le-am arătat. Îl apuci din spatele gâtului și dacă vrei să-l imobilizezi, le iei așa. O fi nervos mățul, dar nu cred că nu poți să ridici dacă puneți puțină forță. Dacă nu puneți, bine, nu forță, poți să le ieși moale. Păi ce cuminte? Păi ce cuminte? Păi ce cuminte? Păi ce cuminte este? Păi ce cuminte este? Pești. Nervos acum. Bro, is kind of... Ce dracu te uiți așa de strâmbă? Un ochi în partea aia, un ochi în partea cealaltă, o, e strâm? E strâm, mățul meu. Oh, well, nu-ți poate toate să le ai. Na, bun. Asta e pentru chinuiala daily pe care trebuie să o experimentezi fiecare măț. Actually, do you like that? Ah, bro likes it as well. Bro is being put to sleep again. Ah, get the fuck down. Înapoi. I don't know, brav. Măți au locuri speciale. Hai să te audi să vorbi. Dacă-s calm și nu-s ca nebună ăsta la momentul actual, te-ar lăsa să-i fucking mângâi aici. Subărbii de asemenea e un loc foarte bun la măți. Na? Nu-ți deschide gura, ți-am spus. Ți-am spus să nu-ți deschizi gura. Bestii. Ei, ăsta e primul videoclip întreg făcut pentru Grizzly de vreo 8 minute înainte să-mi scriu la mat. Așa că bucurați-vă de dracu ăsta. Uite în cameră. Cum se spune Grizzly? I guess bro does not like you. Ei, brav, dacă aș avea și unde să pun fucking telefon, ar fi și mai fain. M-aș bate cu ăsta 5 minute, cât dracu ar fi. O, da, de asemenea, dacă vreți, puteți să luați mățul așa. Poți să-l pui pe fucking mână, să spui că e un fucking douchebag. Să-l pui așa pe mână, să le iei sus, dar trebuie să o fac cu dreapta și cu dreapta filmez și nu, brav. Dacă nu îl vă mușc de mână, dacă vă mușcă de mână, dați un fucking knockdown și după aceea dă-i una din asta, iar. Bro, fell for it 3 times, brav. Na, nu-l omoară dacă le-au de gât. Și de asemenea nu se enervează, îi place să fie chinuit. Nu Grizzly. Da, acoperi și camera la ce multe. Lasă fucking telefonul! Ia bă, poți să te muștești de picior, de asemenea, fiți atent la asta. Să bagă sub pături, vă mușcă la mână, dacă încercați. Ei, mățul ăsta e ceva special. E un drac special. Uitați-l, ia-l de coadă. Vai, nu mai pot. Să-mi spuneți mie pe fucking grup dacă vă uitați handicapaților, ce măsa cur facem la fucking bio? Logie! Terminam materia, ce măsa facem? Ar fi bine să ne scoat pe teren. Sau să mă las să stau degeaba. Sau să mă las să învăț la ce pizda mă să înveț? Că la mate n-ai ce învăța, bravo. Ce dracu să înveți la ordine efectuării operației, lucrând să faci operațiile? Ia, bate palma. Ați bate palma, băi. Semnea, da, nu-i face nimic dacă trântiți mățul. Am trântit nenumărați măți în fucking pat. Nu în ăsta e nou. Numai el o prins patul ăsta. Așa duci pe codiță, da codiți afară și nu vine la tati, care și eu. Țiganul nu e acasă, țiganul nu e de fucking cameră încă, el e mai cu minte. Totuși are mari probleme cu agățarea, bro. Frate, e fucking adiță 2.0, nu poate să primească o fată în viața lui. Deci el se duce odată la 3... Odată s-a dus vreo 3 zile să scate o fată și a venit cu un căcat. Nice. Și pe aceea au mâncat jumătate de fucking mâncarea care i-a dat buricul meu. Negă, las-mă spun o poveste, bro. Nebunule. Deci folosește-ți litiera când dată mi te piși pe pat. Da? Ia că mă enervez. Deci iau cu dreptul și te iau de pe cap și te pun pe jos. Semnea poți să-i trântești direct fac în capul în pături, nu moare nimeni, se calmează mățul, da? Da? Am spus da? Na bine.
Hey, bro does not like it, but bro is going to like it. Hello, my nigga. How are you? Na, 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 na. Că nu faci asta. Aici mâinile sau 4-30 cât dracu ți. Poți să pui mereu degetele așa, dar ar fi mai preferabil să-i pui numai unul ca să nu-l sugrumi. Dar nu-l omoară nimeni. Viața în viață. Nu omoară nimeni, da? Good boy. Ei, ăsta e videoclipul pentru astăzi, ca să fucking fish postat. Dacă mă dă YouTube cu copyright, mă arunc pe geam. Ei, let's go, brav, ne vedem mâine. Ăsta e videoclipul pentru azi, cu grasul ăsta care o să mi se... Dă-te jos! Dă-te jos! Dă-te jos, bă! Bă, tu ești... Ce prost e măța asta, bă! Bă, tu ești prostă. De asemenea, dacă vreți cu măț tineri, să faceți așa. Sau cu toată mâna și pe aceea împiedicați. O să-i plac. Cel puțin asta dacă aveți un măț din nebun ca meu, da. Cam toți măți sunt nebuni în felul lor anul ăsta, deci nu cred că e tare greu de găsit unul, nu? Ce spui? Și exprim opinie. Cu tact. Bună ziua. Așa puteți să-l mai țineți. Nu cred că-i convine, dar cui dracu-i pas. Dacă fratele meu nu moare, nu moare. Ei, ăsta e videoclipul, ăsta e dedicat la Mateo, că o vrut să-l vadă pe fucking videoclipuri. Nu a fost postat primul videoclip. Dar au apărut acum, are videoclip 12 minute, vă convine. Pa, noapte bună, copii handicapați. Și nu pentru mine, noapte bună. Am descris la mate până la 11. I will see you tomorrow when I will post another video of this motherfucker, probably.